De asta n-am mai postat de 2 săptămâni. Din cauza că trebuie să fac sarmale în puii mei. De asta, că cam aș să mă cac. M-a săturat. 2 săptămâni stau la oala asta. Da, că am terminat în sfârșit. Uf. Și că să te bucuri că a venit Crăciunul, că auzi la voi. Să vă bucurați, fiți sărbători fericite pe dracu. Înțelegi? Deci eu n-am cumpăr mai urâtă culoare, mai frumoasă culoare decât mașina mea. Da, Nu? da, Nu, dar nu că e mașina mea, dar e culoarea, e frumoasă. da. Ce am făcut? Ce este?